Jador, Maro și Lino sunt o forță. Cei trei faimoși de la Survivor au lansat hitul mult așteptat. Acest proiect a fost conceput pe plajă în Republica Dominicană. Jador, Cătălin Moroșanu și Lino Golden au lansat Sunt o forță. Iată cum sună hitul realizat la Survivor. Jador, Cătălin Moroșanu și Lino, trei foști faimoși de la Survivor România, au lansat piesa mult așteptată de public, Sunt o forță. Sunt supraviețuitor, toți vor în vârf, dar nu-i așa ușor, dau moda la nivel de campion. Boss, stai cu minte că tătuțul e beton. Spune Cătălin Moroșanu, care a reușit să-i surprindă plăcut pe toți susținătorii lui. Cea mai tare piesă ever, a scris Moro, pe contul lui de Instagram, acolo unde a distribuit colaborarea. Piesa, realizată pe plajă în Republica Dominicană. Jador a ținut să menționeze că întreg proiectul, de la idee, formulă și fiecare detaliu în parte. Au fost gândite și concepute pe plaja din Republica Dominicană, pe vremea când Jador se afla în competiția Survivor România 2021. Este foarte important pentru mine să știți că ideea acestui proiect, a acestei formule, fiecare detaliu inclusiv cel mai scurt cadru. Au fost concepute pe plaja din Republica Dominicană în serile când nu mă aveam decât pe mine și pe Dumnezeu, a spus Jador. Fanii celor trei sunt în extaz, iar comentariile și aprecierile curg pe YouTube. E momentul să ducem această melodie în trending cu sau fără voia YouTube-ului. Panadisar a locul 1 trending, ce a rupt dau moda, dar ce va rupe asta? Haideți cu like, share, toate nebuniile sau o aducem în trending acolo unde este locul, Jadorii numărul 1 intara sau oriunde se va afla el, piesa va fi bomba. Mult succes în continuare, mă bucur că am trăit să-l aud și pe Moro cântând, atât e destul un om simplu care a avut un pic de noroc. Care nu a uitat de unde a plecat cu bune curele. Cu defecte ca toți dintre noi mereu rămânând aceeași persoană pentru familie. Într-un singur cuvânt egal Jador, te îmbrătișez și te felicit pentru tot parcursul tău de la Survivor, chiar este o forță zburai pe traseurile grele din Dominicană.